Salutare lume, azi o să vin cu o veste puțin neașteptată pentru unii. O să mă lasă Samp, din păcate, că n-am. Și o să mai fac episoade cu CS6, cu CSGO. Da, dacă mai vreți și alte episoade, nu uitați să rupeți butonul ăla de like. Din păcate, da, bă, băieți, mă las de Samp, că nu știu, mi se pare comunitatea. Bine, Samp e ok, dar așa, nu știu. Unele servere strică jocul, na. Da, și așa mă las că, na, Samp-ul e așa, nu știu. Bine, e șmecher jocul, da. Nu știu, parcă vreau ceva mai nou, nu știu, fraților. Parcă, nu știu. Ce reclame. Da, poate o să mă reapuc de MTA. Poate o să fac roleplay-uri și de-astea. Eu am fost Umberto for Vice City, o să mai postez CSGO și de-astea. La revedere.